Vai, ce m-am speriat! Știți acei oameni care se sperie foarte ușor și tresar foarte puternic la orice frică, la orice sperietură? Ei bine, ce credeți? Acești oameni au frici foarte puternice care sunt în stare latentă și atunci orice indicator din exteriorul lor care este de genul ai lua prin surprindere, declanșează o reacție exagerată. Poate că voi nu vă speriați așa ușor sau poate cunoașteți oameni care nu se sperie așa de ușor când pocnește ceva sau când cade un obiect. Dar alții reacționează într-un mod exagerat. Dacă faci parte din categoria oamenilor care se sperie foarte ușor, e bine înțelege că la nivel mental ai niște blocaje și niște preconcepții, da, prejudecăți pe care nu le-ai identificat și nu le-ai rezolvat încă. Și îți recomand să iei o foaie de hârtie și să încerci să-ți identifici fricile pe care le știi tu, pe care le cunoști în mod conștient, să le scrii pe foaia de hârtie și să le analizezi un pic. Să vezi de ce ți-e ție cel mai frică. Fiecare om are anumite frici. Și primul pas pentru a putea să le elimini, da, să le rezolvi, este să le privești în față. Dacă să poți să le privești în față, trebuie să le conștientizezi. Așa că ia o foaie de hârtie, scrie-le, analizează-le și asta este prima conștientizare pe care poți să o faci. O să țin și un webinar foarte important pe această temă și în general despre subconștient. Te rog să scrii în comentarii cuvântul particip, să dai un like, o inimioară acestui clip și să dai o abonare și o să primești detalii despre cum poți să te înscrii la webinarul care va fi 100% gratuit și o să-ți explic în 2 ore mult mai multe chestii.